Salutare, numele meu este Tudor Seleușan și astăzi aș vrea să vă vorbesc puțin despre Biserica Greco-Catolică. Sunt foarte curios dacă ați mai auzit până acum despre Biserica Greco-Catolică. Aveți oare cunoscuți care fac parte din această biserică? După mai multe discuții cu persoanele cunoscute de mine, am observat că deși mulți dintre ei ar răspunde afirmativ la întrebările de mai sus, foarte puțini dintre ei ar putea să explice mai în detaliu, mai în profunzime, ce înseamnă această biserică. Înainte de toate, aș vrea să vă explic puțin prin ce se diferențiază Biserica Romano-Catolică de cea ortodoxă. Principala diferență este reprezentată de existența primatului papal în cadrul Bisericii Catolice, deosebire despre care vom vorbi mai mult în minutele care urmează. Pentru a avea o perspectivă mai clară asupra diferențelor dintre aceste doctrine, voi descrie puțin evenimentul istoric de la care a pornit acest proces. În anul 1054, în Biserica creștină a existat o scindare între catolicism și ortodoxie. Până atunci, biserica fusese condusă de episcopul Romei, adică de papa, care era considerat de ambele confesiuni ca fiind succesorul direct al apostolului Petru, primul conducător al bisericii desemnat de Hristos. Motivul împărțirii creștinilor în cele două confesiuni, catolică și cea ortodoxă, a fost inițial lupta pentru putere și dezacordul în înțelegerea dogmelor credinței. Principalele diferențe dintre cele două culte sunt proveniența Sfântului Duh, care, conform învățăturii Bisericii Ortodoxe, purcede doar de la Dumnezeu Tatăl. În schimb, catolicismul consideră că Spiritul Sfânt purcede de la Dumnezeu Tatăl, dar și de la Dumnezeu Fiul, deci de la ambele persoane divine. O altă diferență dintre catolicism și ortodoxie apare și în cazul purgatoriului. Catolicismul consideră că purgatoriul este un spațiu de purificare din viața de apoi. Din această stare, oamenii pot ajunge în rai. În schimb, ortodoxii cred că sufletele celor decedați pot ajunge în rai sau în iad, aceștia necrezând în existența purgatoriului. De asemenea, o importantă diferență este reprezentată de faptul că Biserica Ortodoxă nu recunoaște validitatea folosirii la Euharistie a azimei, adică a pâinii nedospide. Biserica Catolică recunoscând atât folosirea pâinii azime cât și a celei fermentate. Ultima dintre cele patru diferențe și cea mai semnificativă dintre ele este cea reprezentată de primatul papal. Acest lucru se referă la faptul că în Biserica Catolică papa este conducătorul întregii biserici. Unul dintre argumentele principale pe care se bazează această doctrină este chiar episodul evanghelic relatat de Sfântul Apostol Matei în capitolul 16 din Evanghelia sa. Îl voi citi aici ca să îl auziți și voi. Și venind Iisus în părțile cezarei lui Filip, i-a întrebat pe ucenicii săi zicând: Cine zic oamenii că sunt eu, Fiul omului? Iar ei au răspuns: unii Ioan Botezătorul, alții Ilie, iar alții Ieremia sau unul dintre profeți. Și le-a zis: Dar voi cine ziceți că sunt? Răspunzând, Simon Petru a zis: Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu cel viu. Iar Iisus răspunzând i-a zis: Fericit ești, Simone, fiul lui Iona, că nu trupul și sângele ți-au descoperit aceasta, ci Tatăl meu din ceruri. Și eu îți spun că tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea și porțile iadului nu o vor birui. În tradiția acestei continuități, care a fost păstrată în Biserica Catolică timp de 2 milenii, primul conciliu ecumenic de la Vatican a reaccentuat importanța acestei dogme. Papa Pius al IX-lea, care a condus acest conciliu, a redactat Constituția dogmatică Pastor Eternus, care afirma într-unul dintre paragrafele ei următoarea idee: Prin urmare, proclamăm și afirmăm, pe baza mărturiilor Evangheliei, că întâietatea jurisdicției asupra întregii biserici a lui Dumnezeu a fost promisă și conferită de Hristos fericitului apostol Petru și succesorilor săi, în mod direct și imediat. Acum voi discuta puțin despre istoria timpurie a Bisericii Greco-Catolice Române. Voi discuta despre ce este această instituție, despre formarea ei și despre importanța acestei biserici. Bisericile catolice răsăritene sau bisericile greco-catolice sunt biserici care urmează tradițiile liturgice ale tradiției ortodoxe, dar sunt subordonate și în comuniune deplină cu Biserica Romano-Catolică. După cum se știe, în secolele 16 și 17,
Transilvania a fost un principat autonom care se afla sub suzeranitate otomană. Acest principat a fost condus de principi maghiari, care în marea lor majoritate țineau de confesiunea calvină. Sistemul politico-religios al Transilvaniei se definea prin existența a 3 stări: maghiarii, secui și sașii. De asemenea, în acest principat existau 4 religii acceptate: cea calvină, luterană, catolică și unitariană. Românii nu aveau loc în toate acestea, fiind văzuți ca prea diferiți, din cauza ritului bizantin pe care îl practicau. În secolul XVII s-a manifestat destul de puternic politica principilor maghiari de atragerea românilor ortodoxi la calvinism. De aceea, clerul român se afla într-o situație precară. Era lipsit total de drepturi sociale și economice. După înfrângerea turcilor de la asediul Vienei din 1683, Transilvania intră în sfera de interes a Imperiului Habsburgic, în granițele căruia a și fost inclusă din anul 1691. În acel moment, ca urmare a reformei protestante ce fusese adoptată și de sași, ei devenind luterani, iar ungurii calvini, catolicismul pierde din influența pe care a avut-o în secolele precedente. Habsburgii, preluând Transilvania, au început o campanie destinată reinstaurării catolicismului în regiune. Printre metodele avute în vedere de Habsburgi pentru realizarea acestui obiectiv, s-a numărat și atragerea populației românești ortodoxe la unirea cu Roma. Odată cu conciliul de la Florența, care a avut loc la sfârșitul secolului XV, când anumiți episcopi ortodoxi au acceptat unirea cu Biserica Catolică, a început o serie de uniri parțiale, astfel fiind înființată Biserica Melchită din Antiohia în 1741 sau Biserica Caldeană în 1729. La sfârșitul secolului XVIII, Transilvania ținea de Mitropolia Ortodoxă de Bălgrad, adică Alba Iulia în termeni actuali. Acceptând oferta venită dinspre Roma și Viena prin iezuiți, Mitropolitul Ortodox Teofil a convocat în februarie 1697 un nou sinod la Alba Iulia pentru a discuta condițiile unirii. Cererile clerului românesc se refereau la înlăturarea noțiunii de tolerați pentru români, la accesul lor în școli, la promovarea lor în funcții publice și la drepturi egale cu ale preoților din clerul celorlalte confesiuni. În această declarație se menționează acceptarea celor 4 puncte doctrinale decise în cadrul Conciliului de la Florența, despre care am vorbit și înainte, acestea fiind 1. Primatul papal, 2. Adaosul filioque, adică faptul că în doctrina catolică Spiritul Sfânt purcede atât de la Tatăl cât și de la Fiul, 3. Acceptarea și a pâinii nedospite pentru Euharistie, 4. Existența purgatoriului. Aceasta a fost prima declarație de unire, care a fost însă refuzată de conducerea austriacă din motive sociopolitice. Tot în 1697, mitropolitul Teofil moare, iar în locul său este ales călugărul Atanasie Anghel, care va fi sfințit mitropolit la București în anul 1698 de către mitropolitul țării românești. În același an, mitropolitul Atanasie Anghel a întrunit un nou sinod la Alba Iulia, la 7 octombrie 1698, în urma căruia s-a creat un al doilea manifest de unire. În contextul complicat de la finalul anului 1699, când s-au manifestat noi tendințe de calvinizare a românilor, mitropolitul Atanasie Anghel a decis că e nevoie de un al 3-lea sinod al unirii. Acesta s-a întrunit la 4 septembrie 1700 și a fost unul dintre cele mai reprezentative întâlniri, întrucât au participat la adunare 54 de protopopi, însoțiți fiecare de un sfetnic, alți 2 preoți și de 3 laici din fiecare comună. Astfel, s-a creat un nou document de unire cu Biserica Romano-Catolică. Față de manifestele anterioare, în cel din 1700 se solicită mai intens obținerea drepturilor politice, sociale și economice promise românilor la scurt timp după preluarea Transilvaniei de către Imperiul Habsburgic. Procesul de unire s-a finalizat în 1701, atunci când Atanasie Anghel a fost chemat la Viena și a fost consacrat preot și episcop, fiind în felul acesta încadrat în structura Bisericii Catolice. Întors acasă, acesta a convocat un nou sinod general la 23 iunie 1701
în care i-a informat pe participanți despre rezultatele de la Viena, unirea fiind astfel finalizată. În concluzie, Biserica Română unită cu Roma greco-catolică reprezintă un fenomen unic în istoria religioasă și culturală a României, caracterizându-se prin acceptarea întregii doctrine catolice și a păstrării ritului bizantin. Eu vă mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat și sper că interesul vostru față de Biserica Greco-Catolică este mai ridicat decât față cum era acum 15 minute. Ne reauzim în curând cu noi informații despre parcursul istoric al acestei biserici. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat.